Salutare și bine v-am regăsit în un nou episod. Astăzi o să vă prezint ceva nou pe Brawl Stars. Clipul ăsta o să fie maxim de 2 minute 3. După cum știți, bine, nu cred că știți, după cum ați văzut și în clipurile care le-am postat pe YouTube, am avut un cont de 1800 de trofei și astăzi vă prezint nou meu cont de 3000 de trofei și brawlerie: Shelly, Nita, Colt, Bull, Jesse, Brock, Dynamite, Bo, El Primo, Barley, Poco, Rosa, Daryl, Jackie, Bea, Bee și Tara, Mac și Bran. După cum știți și cum ați văzut, deci mie nu vine să cred ceva. Bă, la 3000 de trofee, mă, deci uitați. Deci la 3000 de trofee. Bă, cum să nu îl ai pe Rico, pe Penny și pe Carl? Explicați-mi mie treaba asta. Deci mie nu vreau să cred așa ceva. Contul ăla de 11.000, mie mi-a picat Carl, dar la abia 6.000 de trofee, mă, ține bunii și ați ia de la 0, de la 200 trofee. Bun. Asta este contul meu de Brawl Stars. Mă cheamă Gabițu, așa îmi pus numele, mă cheamă Gabi. Și da, cam asta este contul meu de Brawl Stars. La Brawl Pass suntem la nivelul 22. Quest-uri nu prea multe am așa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 quest-uri am, dar e cam lene să le fac, sincer. Da, asta este contul meu, am 23 de prieteni. Nu sunt... Cine e Gabi? Asta cred că e un prieten al meu. Nu. Eu nu sunt intrat într-un niciun club pentru că n-am la cine să intru. Gen, dacă intru în clubul ăsta, am fost intrat într-un club. Intrat într-un club și gen am fost dat afară din club, pentru că cică am foarte puține trofee. Eu am înțeles lucrul ăsta, dar de ce nu mă lași? Da, asta este contul meu. Am aici câțiva prieteni mele care vrea să mă joc cu ei, dar n-am chef să mă joc. Am ignorat, este trenul. Am 1200 de star points-uri și 3055 de bănuți. Taci, mă! Așa. Și 20 de gemuri. Eu acum normal trebuia să am 30 de gemuri. Ăsta 200-300 de gemuri, dar mi le-am cheltuit. Nu știu, poate mi se pare că am dat pe big box-uri, mega box-uri. Bine, n-am big box-uri mai mult. Da, asta este contul meu. Și... Da. M-ați înțeles ce am să zic. Nu uitați să dați un like, să apăsați pe clopoțelul acela. Like pe clopoțelul la care nu doar să stea așa normal, să apeși și gata. Mai apeși încă o dată, că gen când apeși pe el a doua oară, îți arată 3 opțiuni. 1 să activezi tot, 1 să-l ții doar așa și 1 să-l ții doar normal, așa. În două astea. Și dați la toate, adică când postez un clip să vă dea notificare de la mine că am postat ceva pe YouTube. Deci, nu uitați să dați un like, subscribe și apăsați pe clopoțelul de mai jos. Și nu uitați de mai jos din dreapta și nu uitați de un like și de un subscribe și de un clopoțel. Și cu voi a fost Gabi și ne vedem. Stați așa, mâine la ora 1 sau 2 vom face un nou clip în care vom face 4000 de trofee cu voi. O să filmez. Deci nu uitați să-mi dați un follow, ferească Dumnezeu, un like, subscribe și un clopoțel și aveți respect de la mine. Cu voi a fost Gabi, așa că v-am pupat. Pa!